Sunt diferențiate. Sunt diferențiate. Acum 2 ani erau niște sume, porneau de la niște sume modice, 5.000, 10.000, nu 10.000. 2500, cred că. Exact. Erau niște sume modice, până în 5.000. Vă spun că la Galați anul trecut eu am văzut că se primeau sume la modul la 10.000, tot prin hotărârea guvernului, știu că erau... Exact. Va decide, da. Deci, practic, și aici ar trebui să includem inițierea unui demers către Guvernul României. Sigur. Eu voi informa după ședința de astăzi numărul de gospodării afectate, de locuințe afectate. Înțeleg că la cele 2 primării sunt 245 și Farcașa și Borca împreună. Da, dar încă o dată este o apreciere făcută în Am înțeles. Comisiile, practic, vor statua numărul. Exact. Dar în principiu 245 în cele 2 comune. Da. Eu voi informa imediat și funcție... O veți face dumneavoastră ca instituție?